Un milionar și-a invitat fosta iubită la nunta sa, sperând să-i stârnească emoțiile. Când ea a intrat în sală, el a încremenit. Alături de ea se afla cineva care, cu o singură prezență, l-a făcut să-și oprească nunta meticulos planificată în fața oglinzii de cristal. Bărbatul și-a ajustat cu grijă cravata de mătase italiană. Stând în cea mai înaltă clădire din oraș, s-a gândit la realizările sale. La vârsta de 35 de ani, strânsese o avere de miliarde de dolari, dobândise recunoaștere internațională și se pregătea să se căsătorească cu moștenitoarea unui imperiu hotelier de lux din Dubai. Totul părea perfect orchestrat. Degetele lui au trecut peste un plic auriu așezat pe masă. Era una dintre cele 300 de invitații minuțios pregătite pentru cel mai așteptat eveniment al anului. Cu toate acestea, acest plic era adresat Marinei, fosta lui iubită din timpul facultății. "Ești sigur de asta, Radu?" l-a întrebat prietenul său Dumitru, cu un ton plin de îngrijorare. Trecuseră aproape 6 ani de când Radu o văzuse ultima dată. Radu a răspuns cu zâmbetul său enigmatic, același care preceda cele mai îndrăznețe decizii de afaceri ale sale. "Categoric. Marina trebuie să vadă ce am realizat. Trebuie să înțeleagă că părăsirea ei a fost decizia corectă. Las-o să vadă ce a pierdut și cât de frumoasă este soția mea." Pentru o clipă, mintea lui a alunecat spre trecut. Ultima lor întâlnire avusese loc într-o zi ploioasă de martie. Ea îl implorase să nu plece la Londra, spunând că avea ceva important să-i spună. Dar Radu era hotărât. Oferta de muncă de la o bancă internațională de investiții era șansa vieții lui și nimic nu-l putea opri din planurile sale. "Dima, am nevoie de tine pentru a livra acest plic personal. Vreau să mă asigur că îl primește. Fă asta pentru mine," a spus Radu, înmânându-i invitația prietenului său. "Bine, Radu, o voi face," a răspuns Dmitri cu reticență. "Dar nu sunt sigur că este o idee bună." 2 săptămâni mai târziu, în timp ce savura un vin de colecție rar în prestigioasa sa reședință din oraș, Radu a primit un mesaj de la Dumitru. "E gata. L-am livrat. Ai vorbit cu Marina?" "Vine, dar nu părea încântată de invitație," a răspuns Dumitru. Radu a zâmbit cu satisfacție, imaginându-și expresia Marinei când va vedea grandoarea vieții lui actuale. Nunta urma să aibă loc într-un castel istoric, închiriat exclusiv pentru această ocazie. Lista de invitați era limitată la 300 de persoane de elită, privilegiate să participe la un banchet pregătit de un bucătar de stele Michelin. Castelul a fost împodobit cu flori importate din străinătate. Fiecare detaliu al ceremoniei a fost meticulos conceput pentru a sublinia succesul și importanța sa. Corina, logodnica sa, a intrat în biroul său, tocurile ei răsunând pe podeaua de marmură italiană. Îmbrățișându-le de la spate, i-a vorbit cu bâlândețe. "Dragă, trebuie să finalizăm meniul recepției. Bucătarul ne așteaptă." Radu a dat din cap absent, gândurile lui fiind încă ocupate cu Marina. Se întreba cum trăiește ea acum și ce face. Cu siguranță, presupunea el, nu se schimbase mare lucru de când se despărțiseră. Probabil că locuia încă în același cartier modest în care se întâlniseră prima dată. În zilele care au precedat nunta, Radu s-a implicat în pregătiri, supraveghind meticulos fiecare aspect pentru a se asigura că evenimentul va lăsa o impresie de neuitat asupra invitaților săi și, cel mai important, asupra Marinei. Voia ca ea să vadă ce realizase el fără ea. În ajunul ceremoniei, singur în pentouseul său luxos, Radu a făcut ceva ce nu mai făcuse de ani de zile. Și-a deschis laptopul și a căutat-o pe Marina pe rețelele de socializare. Profilul ei era surprinzător de modest, conținând doar detalii profesionale. Nu existau fotografii care să ofere o privire asupra vieții ei personale, niciun indiciu despre hobby-urile sau interesele ei. A descoperit că absolvise o universitate pedagogică și lucra ca învățătoare. Radu a trecut mâna peste ecran, citind rândurile sumare din biografia ei, care părea la lumii distanță de propria lui viață de titluri strălucitoare, evenimente extravagante și întâlniri de afaceri interminabile. Între timp, departe de zgârienorii sclipitori și de lux, Marina stătea în apartamentul ei mic, dar confortabil. Seara ei a început ca de obicei. A corectat caietele studenților, a pus masa pentru cină și, în cele din urmă, și-a permis un moment de odihnă cu o ceașcă de ceai. Invitația, livrată cu câteva zile mai devreme, se afla încă pe marginea mesei. Plicul auriu strălucea ușor în lumina lămpii de birou,
ca și cum i-ar fi amintit de o decizie pe care încă nu o luase. Marina l-a ridicat de mai multe ori, relectând numele expeditorului și mesajul imprimat pe hârtia scumpă. Radu, bărbatul care cândva însemnase totul pentru ea, reapăruse brusc în viața ei. De ce acum? De ce o invitase la nunta lui? Întrebările se învârteau în mintea ei, dar un singur gând ieșea în evidență. Nu putea ignora gestul. În acea noapte, Marina s-a culcat cu inima strânsă, știind că viața ei se va schimba din nou. Luase o decizie. Va participa la nuntă, nu pentru a-l felicita pe Radu, ci pentru a închide un capitol din trecut. Avea nevoie să-l vadă, să înțeleagă dacă ea se schimbase la fel de mult ca el de-a lungul anilor. Ziua nunții a răsărit luminoasă și însorită, ca și cum până și vremea ar fi conspirat pentru a binecuvânta ocazia. Invitații au sosit în mașini luxoase. În fața marelui castel s-au adunat reporteri și fotografi, dornici să surprindă momentele unuia dintre cele mai așteptate evenimente ale anului. În marele dormitor al castelului, Radu stătea la fereastră, privind sosirea invitaților. Smocheingul său italian îi se potrivea perfect, iar fiecare detaliu al înfățișării sale fusese atent îngrijit. Era pregătit pentru ziua în care spera să fie înruchiparea succesului său. În timp ce orchestra cânta în grădină, invitații sorbeau șampanie și ciuguleau din aperitive rafinate. Radu se mișca printre ei, dar ochii lui se îndreptau mereu spre intrarea principală a castelului. O aștepta pe ea. În cele din urmă, asistentul său s-a apropiat. Domnule Radu, a sosit. Inima lui Radu a tresărit. Scăpând de un grup de oameni de afaceri, s-a grăbit spre scări, poziționându-se strategic pentru a o urmări neobservat. Sosirea ei trebuia să fie triumful lui. Marina a apărut în vârful scării. Purta o rochie marină elegantă, dar simplă, care contrasta puternic cu ținuta extravagantă a celorlalți invitați. Părul ei lung și negru, așa cum își amintea el, încadra o față care acum avea grația maturității. Totuși, nu înfățișarea ei îl impresiona pe Radu, era încrederea liniștită cu care se purta. Pașii ei măsurați și comportamentul ei echilibrat vorbeau despre o forță interioară pe care el nu o observase niciodată până atunci. Inima lui Radu a tresărit, apoi s-a accelerat pe măsură ce un val de emoții l-a cuprins, emoții pe care nu le putea descifra. Amintirile din trecutul lor i-au revenit în minte, conversații, râsete, momente în care o văzuse în adevărata ei față. Ea nu era doar un alt invitat la nunta lui. Prezența ei a fost ca un trăsnet care l-a zguduit până în adâncul sufletului. Dar ceea ce îl neliniștea cu adevărat nu era Marina în sine, ci bărbatul de lângă ea. Toate acestea au stârnit în Radu emoții contradictorii, de la o ușoară iritare la o profundă neliniște. Era disperat să afle adevărul, dar știa că nu era momentul pentru întrebări. Tot ce putea face era să privească. În momentul în care ochii lor s-au întâlnit, Radu a simțit cum planurile sale atent construite se destramă. Își imaginase acest moment ca pe o demonstrație triumfătoare a noii sale vieți, a succesului și grandorii sale, însă sosirea Marinei, mai ales în compania altei persoane, l-a făcut să se simtă vulnerabil. Se părea că ea nu era acolo pentru a se minuna de realizările lui, ci pentru ceva mai profund, ceva ce el încă nu putea înțelege. Marina ținea de mână un băiat care nu avea mai mult de 6 ani. Copilul se uita curios la decorațiunile luxoase, ochii lui verzi scânteind în timp ce admira grandoarea. Radu a încremenit. Aceia erau ochii lui, o reflexie a lui din copilărie privindu-le. Același păr negru, ondulat. Aceeași privire încrezătoare pe care o văzuse adesea în fotografii vechi cu el. Mamă, uită-te la florile astea frumoase, a exclamat băiatul, arătând spre orhideele în cascadă care împodobeau coloanele. Lui Radu i s-a tăiat respirația. Picioarele i-au slăbit și a trebuit să se sprijine de un stâlp pentru a se stabiliza. În mintea lui, piesele unui puzzle de mult uitat au început să se așeze la locul lor. Încercările disperate ale Marinei de a-l împiedica să plece la Londra, telefoanele și scrisorile ei în lunile care au urmat plecării lui. Toate momentele ratate, avertismentele pe care le ignorase, se adunau acum într-un singur adevăr, de netăgăduit. Domnule Radu, sunteți bine? L-a întrebat asistentul său, observând paloarea bruscă de pe fața șefului său. Radu nu a răspuns. Privirea lui era fixată pe Marina, care i-a aranja cravata băiatului cu o tandrețe maternă care i-a străpuns inima ca un pumnal. Câte astfel de momente ratase el! Câte momente importante trecuseră pe lângă el în timp ce era ocupat să-și construiască imperiul? În acel moment,
Corina s-a apropiat de el în rochia ei de mireasă extravagantă. Dragă, ce s-a întâmplat? L-a întrebat ea încet, simțindu-i suferința. Radu abia a observat prezența ei. Se simțea ca și cum s-ar fi aflat într-un vid fără sunet, în care existau doar Marina și băiatul. Cine este femeia aceea? A cerut Corina, tonul ei devenind din ce în ce mai rece pe măsură ce i-a observat reacția. Suspiciunea i-a întunecat vocea. Băiatul, nebăgat în seamă de tensiune, s-a uitat la Radu cu o curiozitate inocentă. Mamă, cine este acest om? A întrebat el. Marina a eitat scurt înainte de a răspunde cu o voce calmă, fermă. Acesta este unchiul Radu, proprietarul acestui castel. Cuvintele pe care Radu plănuise să le spună pentru a umili pe Marina păreau să-l sufoce acum. Planurile sale de răzbunare atent orchestrate s-au evaporat în fața ochilor lui, fiind înlocuite de un sentiment crescând de vinovăție și dezorientare. Marina, a spus el răgușit, abia deasupra unei șoapte. Ea îl prit cu o demnitate calmă, ca și cum anii și greutățile nu făcuseră decât să o întărească. L-a salutat cu o ușoară înclinare a capului. Bună! Radu, felicitări pentru nunta ta viitoare și mulțumesc pentru invitație. Compoziția ei nu a făcut decât să adâncească tulburarea din el. Nu a putut răspunde. Între timp, Corina, aflată lângă el, privea scena cu o suspiciune crescândă. Radu, ai de gând să ne prezinți? Cine este această femeie și de ce nu o cunosc? A întrebat ea, cu vocea nuanțată de incredulitate. În jurul lor, invitații au început să observe tensiunea. Orchestra continua să cânte, dar muzica părea îndepărtată, aproape suprarealistă. Era ca și cum întreaga lume se oprise pentru a asista la această dramă în desfășurare. Băiatul, inconștient de gravitatea situației, s-a apropiat de Radu, ochii lui verzi strălucitori i-au întâlnit pe ai lui Radu și a spus cu inocență: ai un castel atât de frumos. Vocea lui era simplă și sinceră, așa cum numai vocea unui copil poate fi. Radu a simțit cum ochii se umplu de lacrimi. Pentru prima dată în ultimii ani, simțea altceva decât mândrie, simțea durerea acută a pierderii, golul tuturor momentelor pe care le pierduse. Corina, te rog, întoarce-te la oaspeți, a spus el brusc. Te așteptă. Du-te și amestecă-te. Vino cu ceva. Corina a încremenit, uluită de tonul lui brusc. Vorbești serios? Mă lași singură într-un moment ca acesta? Da. Corina, du-te și amestecă-te. Mă voi alătura ție în scurt timp. Șocul ei era evident, dar s-a întors și a plecat. Radu, încă concentrat pe Marina, i-a șoptit: trebuie să vorbim. Marina s-a uitat la el cu o hotărâre rece. Acum nu este momentul, Radu, a spus ea ferm. Trebuie să participi la o nuntă. Nu, a răspuns Radu, cu vocea stabilă și cu o nouă determinare. Acum este momentul perfect. Ea a suspinat adânc, uitându-se la băiat. Aplecându-se, i-a spus cu bâlâândețe: Nicu, dragă, de ce nu te duci să te joci cu ceilalți copii? Explorează grădina și fântâna. Odădacă, angajată special pentru copii, s-a apropiat și l-a luat de mână pe Nicu, băiatul a eitat, aruncându-i o ultimă privire curioasă lui Radu, înainte de a pleca. Rămași singuri, între Radu și Marina s-a așternut o tăcere grea. Era atât de densă, încât părea aproape tangibilă, ca un văl invizibil care învăluia camera. Radu stătea nemișcat, cu privirea fixată pe Marina. Inima îi bătea atât de tare încât își putea auzi propriul puls. Cuvintele îi fugeau. În cele din urmă, a respirat adânc, încercând să se stabilizeze, și a întrebat încet, dar ferm: cine este băiatul acela? Ochii lui au căutat-o pe a ei, disperat după un răspuns. De ce seamănă atât de mult cu mine? Marina a rămas tăcută. Fața ei era calmă, dar ochii ei trădau o licărire de neliniște. Știa că acest moment va veni, dar nu se pregătise niciodată cu adevărat pentru el. Ochii lui, expresiile lui, chiar și felul în care vorbește, e imposibil să nu observi, a insistat Radu, vocea lui ridicându-se cu urgență. Marina, spune-mi, cine este el? Am dreptul să știu. Vocea îi s-a frânt într-un amestec de frustrare și nesiguranță. Radu, un om obișnuit să controleze totul, simțea acum cum controlul îi scapă printre degete. Era cuprins de furie împotriva lui însuși pentru anii pe care îi pierduse, amestecată cu o teamă inexplicabilă de adevăr.
Este doar o coincidență. A lăsat o baltă, prea speriat să ducă gândul până la capăt. În cele din urmă, Marina i-a întâlnit privirea. Ochii ei străluceau de emoții pe care se străduise din greu să le reprime, durere, regret, dar și rezistență. Radu, a spus ea încet, dar ferm, acum nu este momentul pentru această conversație. Trebuie să participi la o nuntă. Invitații te așteaptă. Calmul ei nu a făcut decât să-i amplifice tulburarea interioară. El a făcut un pas mai aproape, tonul lui fiind acum aproape rugător. Tu nu înțelegi. Nu poți să renunți la asta. Băiatul ăla, Eli. Radu a eitat, chinuindu-se să găsească cuvintele. Marina a expirat încet, umerii coborându-i ușor. Știa că el avea nevoie de timp pentru a accepta adevărul, timp pe care niciunul dintre ei nu-l avea în acel moment. Aici nu este locul pentru explicații, Radu, a spus ea, cu vocea fermă, dar nuanțată de tristețe. Este fiul meu, nu-i așa? A întrebat Radu, cu vocea tremurându-i. Marina a zâmbit slab, dar era un zâmbet lipsit de bucurie. Am încercat să-ți spun, Radu, a răspuns ea. În ziua aceea, înainte să pleci la Londra, am încercat. Și am încercat din nou în lunile care au urmat, dar erai preocupată ca să asculți. Vocea i-a tremurat, dar și-a recăpătat repede forța. Am sunat, am scris, dar asistentul tău mi-a spus că ești preocupat. Mi-am dat seama atunci că nu însemnam nimic pentru tine. Nu am știut, a murmurat Radu, cu vocea plină de angoasă. N-am ghicit niciodată. Bineînțeles că nu, a replicat Marina cu echilibru. Erai preocupat să-ți construiești imperiul pentru a-ți imagina că ai lăsat în urmă nu doar o fată, ci și o viață. Cuvintele ei l-au lovit ca o lovitură, spulberându-i toate scuzele pe care și le crease de-a lungul anilor. Ea a continuat, cu vocea stabilă, deși ochii străluceau de lacrimi nespuse. El știe că are un tată, dar nu știe cine ești tu. Nu am vrut să-l înșel, dar nici nu puteam să-l las să crească simțindu-se abandonat. Radu a închis ochii și a respirat adânc. Când a vorbit din nou, vocea lui purta o hotărâre tăcută. Vreau să fiu parte din viața lui. Nu pot trăi știind că am un fiu și să nu fiu acolo pentru el. Marina l-a studiat o clipă îndelungată, privirea ei plină de durere acumulată în anii trecuți. Și cum ai de gând să faci asta? A întrebat ea în cele din urmă. Te căsătorești cu o altă femeie și îți continui viața ca și cum nimic nu s-ar fi schimbat. Cuvintele ei l-au forțat pe Radu să se confrunte cu întreaga greutate a greșelilor sale. Pentru prima dată în ultimii ani, bărbatul care avea totul se simțea cu adevărat pierdut. A aruncat o privire spre oaspeți, unde se afla Corina, și într-o clipă, Radu și-a dat seama că asta nu era viața lui. Aceasta nu era alegerea lui. Nu, a spus el ferm, am de gând să rezolv asta chiar acum. Radu și-a ferit privirea. Printre păunii înfloriți din grădină, a observat băiatul, Nicu, copilul alerga cu ceilalți copii, arătând entuziasmat spre un păun care își întindea penele. Fața lui strălucea de bucurie pură, copilărească, iar Radu a simțit din nou înțepătura pierderii, durerea pentru tot timpul pe care îl pierduse. Îi plac animalele, a spus Radu liniștit, uitându-se la Marina. Ea și-a întors capul în aceeași direcție, cu expresia bâlândă. Foarte mult, a răspuns ea. Vrea să fie veterinar când va fi mare. Cuvintele Marinei au stârnit ceva adânc în Radu, realizarea tuturor momentelor pe care le pierduse în viața fiului său, acea ani efemeri pe care nu-i putea recupera niciodată, a devenit un adevăr amar pe care nu-l putea ignora. E deja la școală? A întrebat Radu, încercând cu disperare să afle mai multe. Da, în clasa 1, a răspuns Marina, cu un mic zâmbet pe buze. Este inteligent, curios și încăpățânat. Exact ca tatăl lui. În acel moment, un asistent s-a apropiat, cu fața plină de neliniște. Domnule Radu, oaspeții încep să observe absența dumneavoastră. Corina vă cere să vă întoarceți imediat. Radu s-a îndreptat, chipul său reflectând o decizie fermă. Adună părinții și martorii în bibliotecă. Acum, a ordonat el. Asistentul s-a grăbit să plece, iar privirea Marinei s-a ascuțit cu suspiciune. Radu, ce plănuiești? A întrebat ea, cu vocea nuanțată de îndoială. E ceva ce trebuie să rezolv, a spus el cu convingere. Te rog să rămâi. Nu plecați. Trebuie să-ți explic.
Marina a eitat, dar a dat din cap. Fața ei era calmă, deși ochii ei dezvăluiau tulburarea din interior. Nu am venit aici să-ți fac probleme, Radu, a spus ea după o pauză. Dacă vrei, putem pleca. Nu, a răspuns Radu rapid, cu vocea plină de urgență. Te rog să rămâi. Trebuie să rezolv asta. Curând, în marea bibliotecă a castelului, cu rafturile sale impunătoare și candelabrele maestuoase, se adunaseră toate personajele cheie. Corina stătea într-un fotoliu de catifea, părinții ei stând lângă ea ca niște gardieni. Proprii părinți ai lui Radu, Alexandru și Elena, schimbau priviri îngrijorate, cu fețele gravate de îngrijorare. Fiule, ce se întâmplă? Mama lui a rupt în cele din urmă tăcerea tensionată, observând comportamentul neliniștit al fiului ei. Radu a expirat adânc, adunându-și fiecare gram de curaj pe care l-avea. Nunta este anulată, a declarat el. Camera a izbucnit în haos. Corina s-a ridicat brusc în picioare, cu fața înroșită de furie. Ți-ai pierdut mințile, a strigat ea. Nu poți anula nunta. Ai idee cât de mult am cheltuit? Pot, a spus Radu calm, deși tremurau măruntaiele. Și sunt. Tocmai am aflat că am un fiu. Tăcerea care a urmat a fost asurzitoare. Mâinile Corinei au zburat la gura ei, ochii ei mari de șoc. Tatăl lui Radu, de obicei calm și imperturbabil, s-a prăbușit greu pe cea mai apropiată masă. Corina a încremenit, complet fără cuvinte. Cum este posibil așa ceva? Elena a reușit în cele din urmă să întrebe, cu vocea tremurându-i. Marina, a spus Radu, aruncându-i o privire, a fost prietena mea în facultate. E aici cu fiul nostru. Nicu are 6 ani și nu am știut de el până astăzi. Camera părea să se clatine de neîncredere. Toată lumea se străduia să proceseze revelația, ca și cum ar fi fost prea exagerată pentru a fi adevărată. Acest lucru este absurd, a răbufnit tatăl Corinei, cu fața roșie de furie. Este o escrocherie evidentă. Ea vrea doar banii tăi. Radu, ai băut? Despre ce vorbești? A strigat Corina, cu vocea ascuțită de neîncredere. Uită-te doar la băiat, a spus Radu ferm. E exact imaginea mea. Și o cunosc pe Marina. Ea nu m-a mințit niciodată. Corina, care încă se lupta cu șocul, era furioasă. Deci, asta e tot? A scuipat ea. Ani din relația noastră aruncați la gunoi din cauza unei foste care apare brusc cu un copil? Corina, Radu a început, dar ea l-a întrerupt. Să nu îndrăznești să-mi spui așa. A țipat ea. Înțelegi măcar cât de umilitor este. Voi acoperi toate cheltuielile de nuntă, a spus Radu ferm. Și voi compensa pentru orice daune emoționale și financiare. Mama lui, Elena, i-a atins ușor brațul. Unde este el? Unde este nepotul meu? A întrebat ea, cu vocea tremurândă. Cuvântul nepot părea să schimbe ceva în toată lumea. A făcut situația mai tangibilă, nu doar un eveniment anulat, ci o reîntâlnire cu un membru de familie pierdut. E în grădină, a răspuns Radu, cu vocea înmuiată. S-a întors spre mama lui cu un zâmbet slab. Și, mamă, e uimitor. Corina a scos un șuierat de frustrare, smulgându-și voalul și aruncându-le pe podea. Bine! Bucurați-vă de noua voastră familie fericită! A strigat ea înainte de a ieși în trombă, părinții ei urmând-o îndeaproape. Tatăl ei i-a aruncat lui Radu o privire veninoasă. Vei regreta asta, prostule! Radu s-a întors, privirea lui îndreptându-se spre grădină, unde Nicu încă se juca cu păunii. Pentru prima dată în ultimii ani, simțea că ia decizia corectă. Când tensiunea din bibliotecă s-a domolit, Radu și-a înfruntat mama. Mamă, vreau să-l cunoști. E important pentru mine. Elena, cu ochii sclipind de lacrimi, a dat încet din cap. Bineînțeles, fiule, vreau să-mi cunosc nepotul. Este un șoc imens pentru tatăl tău și pentru mine. Da, sunt atât de fericită că avem un nepot. S-au îndreptat spre grădină, însoțiți de tatăl lui Radu, care rămăsese tăcut, dar atent în tot acest haos. Când s-au apropiat de Nicu, care era încă captivat de păunii, Elena a îngenunchiat. Fața ei s-a luminat de căldură când a zărit trăsăturile lui Radu în băiat. Tu trebuie să fii Nicu, a spus ea încet. Băiatul a privit-o curios înainte de a se uita la Marina,
care se afla în apropiere. Marina i-a dat un semn încurajator din cap. Da, a răspuns el liniștit, ochii lui verzi, la fel ca ai lui Radu, întâlnind-o pe a ei. Și eu sunt bunica ta, a spus Elena cu un tremur în voce. Pot să te îmbrățișez? Nicu a eitat pentru o clipă, apoi a dat din cap. Elena l-a tras ușor în brațele ei, cu lacrimi curgându-i pe obraz. Ești minunat, a șoptit ea, mângâindu-i părul. Radu stătea aproape, urmărind scena. Emoția a izbucnit în el, iar pieptul i s-a strâns. Acesta era un moment pe care nu-l anticipase niciodată, dar devenise cel mai important din viața lui. Și tu cine ești? A întrebat brusc Nicu, uitându-se la Radu. Radu a înghețat, cu respirația întretăiată. Acea întrebare simplă îl lovise mai tare decât și-ar fi putut imagina. A îngenunchiat, întâlnind direct privirea băiatului. Nicu, a spus el încet, dar ferm, eu sunt tatăl tău. Ochii lui Nicu s-au mărit de surpriză și a făcut un mic pas înapoi, analizând cuvintele. După un moment care i s-a părut o eternitate, a strigat, cu vocea tremurândă. Mamă, mamă, vino aici. Spune că e tatăl meu. Este adevărat? Marina s-a întors repede, cu o licărire de panică în ochi. Și-a revenit repede și s-a apropiat de fiul ei. Îngenunind în fața lui, i-a luat ușor mâinile în ale ei. Da, Nicu, a spus ea încet. Este adevărat. Acesta este Radu, el este tatăl tău. Îmi pare rău că nu ți-am spus mai devreme. Nicu s-a uitat între ei, lumea lui s-a răsturnat într-o clipă. Tu chiar ești tatăl meu? A întrebat el lentant, cu vocea tremurându-i. Radu a dat din cap, ochii lui strălucind de lacrimi. Da, Nicu, eu sunt tatăl tău. Îmi pare atât de rău că nu am fost acolo înainte, dar voi rezolva asta acum. Îți promit. Nicu s-a uitat la Marina, căutând să se liniștească. Ea a dat din cap, mâinile ei ținându-le strâns pe al lui. Băiatul stătea între ei, neștiind ce să facă. Viața lui se schimbase într-o clipă și el încă încerca să înțeleagă cum. În depărtare, Marina a observat mișcare lângă porți. Corina, încă îmbrăcată în superba ei rochie de mireasă, pleca împreună cu părinții ei. Expresiile lor arătau clar că erau dezamăgiți și furioși. Marina și-a mușcat buza, vinovăția umflându-i-se în piept. S-a întors spre Radu. Ce le-ai spus? A întrebat ea, cu vocea calmă, dar fermă. Radu a suspinat și și-a îndreptat poziția. Le-am spus adevărul, că nu m-am putut căsători cu Corina pentru că tocmai am aflat că am un fiu. Și că nimic nu este mai important decât asta. Inima Marinei a făcut un salt. Știa că prezența ei bulversase viața lui Radu, îi spulberase planurile. O parte din ea simțea satisfacție că trecutul îl ajunsese în sfârșit din urmă, dar o altă parte purta povara vinovăției. Ți-am distrus viața, a spus ea încet, uitându-se în altă parte. Radu s-a apropiat, cu vocea moale. Nu, Marina, nu ai distrus nimic. Din contră, mi-ai dat ceva ce nu credeam că voi avea vreodată, un fiu. A făcut o pauză, apoi a adăugat cu seriozitate. Și dacă sunt sincer, m-am gândit la tine în toți acești ani. Niciodată nu mi te-am putut scoate din cap. Ochii Marinei ardeau de furie și durere. Crezi că e suficient? A întrebat ea, cu vocea tremurându-i. Doar pentru a spune că te-ai gândit la mine. Ai idee cât de mult m-ai rănit. Ai plecat când aveam cea mai mare nevoie de tine. Și a tras de timp, luptându-se cu emoțiile ei. Radu nu a întrerupt-o. A văzut greutatea cuvintelor ei și a înțeles că nu era momentul să se apere. Știi de ce l-am adus pe Nicu? A continuat ea, tonul ei înăspriduse. L-am adus ca să-ți ruinezi nunta, ca să te fac să simți măcar o fracțiune din durerea prin care am trecut eu. Radu s-a uitat la ea cu atenție. Cuvintele ei erau pline de amărăciune, dar el simțea că sub ele se ascundeau mai multe. A făcut un pas mai aproape, privirea îndulcindu-i se. Și știi ce? A spus el. Nu ai stricat nimic. De fapt, mă bucur că s-a întâmplat asta. Acum știu că am un fiu. Marina s-a uitat la el neîncrezătoare. Se așteptase la furie, la acuzații, la regret, la orice, dar nu la bucuria sinceră pe care o văzuse în ochii lui. Chiar vorbești serios? A întrebat ea în cele din urmă, cu vocea șuierătoare.
Radu a dat din cap. Da, Marina. Și acum voi face tot ce este necesar pentru a face parte din viața lui și a ta de asemenea, dacă mă vei lăsa. Cuvintele lui au rămas în aer, deschizând ușa către un nou început care părea imposibil cu doar câteva ore în urmă. Marina nu a spus nimic, dar privirea ei s-a înmuiat ușor. Știa că o așteaptă un drum lung, dar pentru moment, acest moment era ceea ce conta. Era începutul la ceva real. În timp ce soarele cobora, pictând grădina în nuanțe aurii, Nicu stătea în poala lui Radu, brațele lui mici încolăcindu-se strâns în jurul gâtului tatălui său. Părinții lui Radu se îndepărtaseră, lăsându-le puțin spațiu. Tatăl și fiul erau aproape singuri, cu excepția Marinei, care stătea în apropiere, privindu-i. Aveți un câine?" a întrebat brusc Nicu, fața luminându-i de curiozitate. Radu a zâmbit. Da, am. Îl cheamă Thor și locuiește cu părinții mei pentru că în apartamentul meu nu este loc pentru un câine care să se plimbe. Vrei să-l cunoști? Bine înțeles, a exclamat băiatul, ochii luminându-i de emoție. Radu s-a întors spre Marina. Te superi dacă îl cunoaște pe Thor? A întrebat el. Marina a dat din cap. Bineînțeles că nu. Îi place să fie în preajma animalelor. S-au îndreptat spre casa părinților lui, unde Thor i-a întâmpinat lătrând vesel. Retrieverul auriu mare a dat din coadă cu entuziasm și a sărit spre Nicu, adulmecându-le și linându-i fața. E atât de bun, a chicotit Nicu, mângâind câinele. Pot să mă joc cu el? Bineînțeles, a răspuns Radu, privind cum fiul său și Thor s-au legat instantaneu. Acel simplu moment l-a umplut de o căldură pe care nu o mai simțise de mult timp. Marina stătea deoparte, urmărind scena. L-a văzut pe Nicu râzând, fața lui strălucind de bucurie. L-a văzut pe Radu privindu-le pe băiat cu o dragoste sinceră. Aceasta a stârnit un amestec de emoții în ea, fericire pentru fiul ei, îngrijorare pentru viitorul lui și poate chiar o slabă reaprindere a sentimentelor pentru bărbatul care o părăsise cândva. Mulțumesc că l-ai făcut fericit, a spus ea încet când Radu s-a apropiat de ea. Asta e tot ce vreau, a răspuns el, cu vocea joasă și sinceră. Să vă fac fericiți pe amândoi. Știi că nu va fi ușor, a spus ea, întâlnindu-le direct în ochi. Știu, a recunoscut el, dar sunt dispus să fac tot ce este nevoie. Îți voi dovedi asta, din nou și din nou. Marina a dat din cap, dar nu a mai spus nimic. În schimb, s-a întors la Nicu, care alerga și râdea cu Thor în grădină. Mai târziu, când seara se apropia de sfârșit și Nicu era obosit de joacă, Radu i-a condus acasă. Băiatul a adormit în mașină, strângând în brațe o jucărie pe care o găsise acasă la bunici. Vă mulțumesc că mi-ați lăsat să petrec timp cu el, a spus Radu când au ajuns la casa Marinei. Avea nevoie de asta, a răspuns ea încet. Dar, Radu, trebuie să spun, acesta este doar începutul. Dacă vrei să faci parte din viața lui, trebuie să fii pregătit pentru provocări. Nicu este obișnuit să trăiască într-un anumit fel, iar eu nu voi lăsa pe nimeni să-l dezamăgească. Radu a dat din cap. Am înțeles. Voi face totul pentru a-ți câștiga încrederea și pentru a deveni cineva de care el să fie mândru. Marina părea că vrea să spună mai multe, dar vederea fiului ei somnoros pe bancheta din spate a oprit-o. Ea a deschis portiera mașinii, l-a ridicat ușor pe Nicu de pe scaun și l-a ținut aproape. Noapte bună, Radu, a spus ea înainte de a dispărea în spatele ușii casei sale. Radu a rămas în mașină câteva momente, uitându-se la casa lor. Știa că acesta era doar primul pas dintr-o călătorie lungă, dar era pregătit să o facă. Sprijinindu-și capul de scaunul mașinii, a privit la lumina care strălucea de la ferestrele lor. Acea lumină părea un simbol a ceva nou, ceva ce el nu înțelegea încă pe deplin, dar începea să prețuiască. Gândurile ei s-au întors la momentul în care l-a văzut prima dată pe Nicu, băiatul, care semăna atât de mult cu tânărul său eu, îi dăduse lumea peste cap. Radu și-a amintit de tremurul din vocea lui când a spus: "Sunt tatăl tău." Pentru prima dată în ultimii ani, cuvintele lui aveau greutate, nu doar adevăr, ci și responsabilitate. Chiar ieri, viața lui părea cu totul diferită. O nuntă prestigioasă, perspective orbitoare și o uniune cu familia bogată și influentă a Corinei. Dar acum, toate acestea păreau goale. Radu și-a dat seama că anii de urmărire a succesului și a bogăției nu reușiseră să-i ofere ceea ce simțea astăzi, o conexiune autentică, căldură și scop.
Averea și realizările sale nu puteau înlocui niciodată dragostea părintească pe care tocmai începuse să o descopere. În casă, Marina stătea la fereastră, aruncând o privire de după perdea și văzând mașina lui Radu încă parcată afară. Suspinase adânc, emoțiile trecând peste ea. Ziua fusese la fel de neașteptată pentru ea ca și pentru Radu, îi văzuse confuzia, dorința sinceră de a fi parte din viața fiului lor. Dar putea avea încredere în el? Trecutul lăsase cicatrici prea adânci pentru a le ignora. Nicu dormea deja, strângându-și ursulețul de pluș preferat. Fața lui era liniștită, dar Marina știa că în curând mintea lui va fi plină de întrebări. Cum să-i spui unui băiețel de 5 ani că tatăl său a apărut brusc în viața lui după ce se obișnuise să trăiască fără el? Se va adapta Nicu la acest nou Radu? Ar putea ea? Întrebările o chinuiau, dar simțea și o greutate care începea să-i se ridice de pe umeri. Radu se schimbase, asta era clar. O putea vedea în ochii lui, o putea auzi în vocea lui și o putea simți în acțiunile lui. Nu mai era omul rece și ambițios care o părăsise pentru cariera lui. Devenise altcineva, iar o parte din ea voia să creadă că acest nou Radu merita o a doua șansă. Radu a coborât din mașină. Nu putea să plece pur și simplu, fără să mai vorbească cu Marina. Pașii lui răsunau pe strada liniștită în timp ce se apropia de ușă. Nu știa ce va spune, dar știa că tăcerea ar fi o greșeală. A bătut ușor. Marina a deschis ușa aproape imediat, ca și cum l-ar fi așteptat. Ochii ei erau obosiți și neliniștiți, dar nu exista ostilitate. Nu ai plecat, a spus ea, încrucișându-și brațele. Nu am putut, a recunoscut Radu, întâlnindu-i privirea. Nu vreau să las lucrurile așa. Trebuie să știu dacă am o șansă de a face parte din viețile voastre, din viața voastră. Cuvintele lui au fost atât de sincere încât Marina a rămas momentan fără cuvinte. L-a studiat, căutând un răspuns în interiorul ei. În cele din urmă, a făcut un pas înapoi, deschizând ușa mai larg. Intră, a spus ea încet. Au mers în bucătărie, unde Marina le-a turnat fiecăruia o ceașcă de ceai. Liniștea a umplut spațiul în timp ce ei își adunau gândurile. Radu a fost primul care a vorbit. Știu că te-am rănit, a început el, cu vocea joasă și constantă. Știu că a trebuit să faci totul de una singură în toți acești ani. Eu nu pot schimba trecutul, dar pot să te rog să mă lași să-ți dovedesc că m-am schimbat. Marina s-a holbat la el pentru o clipă lungă înainte să răspundă. Ai fost totul pentru mine, a spus ea, cu vocea abia audibilă. Și apoi ai plecat. Ți-ai ales cariera, banii, succesul. Eu am rămas singură. Și, știi, la un moment dat, am decis că nu am nevoie de tine. Nu aveam nevoie de durere. Am învățat să trăiesc fără tine. A făcut o pauză, privind în ceaiul ei ca și cum și-ar fi adunat forțele. Dar când mă uitam la Nicu, mereu te vedeam pe tine. Și acea amintire a ta nu m-a părăsit niciodată. Și acum ești aici, iar eu nu știu ce să fac. Radu s-a plecat mai aproape, ochii lui cercetând-o pe a ei. Nu-ți cer să uiți totul, Marina. Îți cer să mă lași să fac parte din viața fiului nostru și a ta. Voi face tot ce pot pentru a-ți câștiga din nou încrederea. Marina a suspinat, inima ei oscilând între durerea trecutului și speranța viitorului. Știa că Radu era sincer, dar știa, de asemenea, că drumul care o așteaptă va fi lung și dificil. Radu, a spus ea în cele din urmă, dacă vrei să fii cu Nicu, e dreptul tău. Dar va trebui să dovedești că meriți să fii tatăl lui. Nu e vorba de cadouri sau de bani. E vorba de timp, răbdare și dragoste. Radu a dat din cap, înțelegându-i cuvintele. Era pregătit să aștepte. Când conversația lor s-a încheiat, Radu s-a ridicat să plece. Marina l-a condus la ușă. Noapte bună, Radu, a spus ea, închizând-o ușor în urma lui. Stând în mașină, Radu a simțit un amestec de ușurare și anxietate. Era doar primul pas, dar îl simțea ca fiind cel corect. Lumina de la ferestrele lor încă strălucea, un simbol al speranței. Știa că l-așteaptă multă muncă, dar pentru prima dată după mult timp, era pregătit să lupte pentru ceva cu adevărat semnificativ. În timp ce pornea motorul și pleca, mintea lui era plină de gânduri despre Nicu și Marina. Era hotărât să demonstreze că merita să facă parte din viața lor.